care o lansăm are în centru un personaj deosebit, emoționant, Părintele Anton Demeter, supranumit și Părintele fără picioare, cel care, deși a rămas paralizat în urma torturilor îndurate în închisorile comuniste, nu a renunțat la vocația sa, dimpotrivă, tot restul vieții a oferit sprijin și alinare celor care aveau nevoie. E o încercare de a povesti lucrurile așa cum s-au întâmplat. Ca materiale am avut declarațiile. Când au început să se gândească să-i facă dosar pentru a fi numit fericit, s-au luat declarații multe de la oameni care l-au cunoscut, vreo 40. A fost foarte instructiv pentru mine ce înseamnă să te uiți la un om cu ochii buni sau cu ochii rău. Cum a spus și colega mea, afară de aceste dosare, am avut mărturile. Cei care au fost învățați de el, cei care au fost păstoriți de el, tinerii care au lucrat cu el, spuneau lucruri normale, frumoase, ce au învățat, privite prin ochii stălcurității. Astea erau acțiuni dușmănoase, nu erau un pas cu vremea, erau împotriva partidului și guvernului. Că el a fost arestat pentru uneltire împotriva ordinii de stat. Și un catehism foarte dușmănos, Catehismul Spirago. În 1899 a apărut, deci 19, începutul secolului 20, bineînțeles într-un context absolut catolic, compact, cu tot ce trebuie despre învățătura asta, care transpusă în urechile unor securiști era foarte subversiv. Cum să înveți pe oameni, dacă merg la vot, să se uite la religia candidatului și la moralitatea lui? Să fie în regulă cu căsătoria, să fie subversiv, dușmănos. Până la urmă n-am avut liniște până la procurat să văd, domnule, pentru ce catehism a făcut pușcărie Părintele Demeter. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. S-a născut la Butia, comuna Miclăușeni de atunci, aici în județul Iași, în ziua de 17 septembrie 1925. În calendarul catolic și franciscan este o sărbătoare deosebită atunci când noi amintim stigmatele Sfântului Francisc. Părintele s-a născut în această sărbătoare în care Sfântul Francisc a primit rănile Mântuitorului și am citit în această naștere a sa, tocmai în această zi, faptul că și el va primi, chiar dacă într-o altă modalitate, aceleași răni ale lui Hristos. L-am cunoscut pe tânărul seminarist, frate, călugăr franciscan, Anton Demeter,
în împrejurările dramatice ale instaurării regimului comunist în anul 1948. Toate ordinele religioase, atât cele catolice cât și cele ortodoxe, au fost suprimate de către statul român. Seminarul a fost închis, Academia Teologică, atât de la Hălăucești, seminarul mic, cât și de la Luizi Călugăra, județul Bacău. Părintele mai avea un an de zile să termine teologia și să fie hirotonit preot. După care, împreună cu alți 2 seminariști, s-au angajat la Dărmănești. Eu fiind mai înainte încă angajat în câmpul muncii, din 1949, într-o întreprindere, bineînțeles, de stat, de exploatarea și industrializarea lemnului, la Dărmănești, Valea Uzului, pe Valea Trotușului, județul Bacău, și aflând de mine, deși n-am fost la același seminar, eu fiind în seminarul diecezan la Iași și el fiind în seminarul de la Hălăucești și apoi Academia Teologică de la Luizi Călugăra. Dar acum eram cu toții trimiși acasă să ne descurcăm și am înțeles să ne angajăm în câmpul muncii pentru a ne câștiga pâinea de toate zilele. 2 ani și jumătate am lucrat împreună în aceeași întreprindere, până în 1952, când ni s-a ivit posibilitatea să mergem să terminăm studiile pentru a fi hirotoniți acolo la Alba Iulia, cum am spus mai înainte. Și când ne-am dus la directorul întreprinderii ca să ne aprobe retragerea din câmpul muncii, pe motivul că putem să continuăm studiile teologice, și directorul: dar de ce vreți să plecați? Domnule director, noi am pornit de la vârsta de 12-13 ani pe calea aceasta a bisericii și asta se vede că este vocația vieții noastre. Și atunci el a spus: dragii mei, dacă voi credeți că asta este rostul vieții voastre, eu nu pot să mă opun. Așa încât am putut fi hirotoniți preoți, dar nu oricum. La terminarea studiilor trebuia să căutăm un episcop care să poată să ne hirotonească. Și ce episcop am găsit? La Orăștie, 100 de kilometri distanță de Alba Iulia, era fostul mitropolit romano-catolic din București, Alexandru Teodor Cisar, care a fost considerat persoana non grata de către regim și i-au dat domiciliu obligatoriu acolo la Orăștie, într-o fostă mănăstire franciscană. În ziua de Sfântul Petru și Pavel 1953 am fost sfințit preot și apoi am venit pentru o scurtă vacanță în Moldova, unde am și celebrat prima liturghie în satul natal și a fost cea mai mare bucurie a părinților mei și a statului meu natal. Pe data de 1 august 1953 a fost numit vicar parohial în parohia catolică din Prăjești, județul Bacău. Acolo a stat numai 4 luni de zile, pentru că în ziua de 1 noiembrie a primit ascultare, numire pentru Catedrala Catolică din București, Catedrala Sfântul Iosif. Cu entuziasmul lui care îl caracteriza, i s-a dat, printre altele, și grija să se ocupe cu catehizarea copiilor și îndrumarea tinerilor creștini catolici. Știam toți că bisericile sunt urmărite, că oamenii care merg la biserică sunt urmăriți și atunci mergeam când într-o parte, când într-alta. Se mai făcea religie cu copiii. La alte culte a fost interzis, dar catolicii s-au ținut așa de tare, încât până la urmă conducătorii au spus: domnule, ăștia sunt nebuni, lasă-i să țină orele de religie cu copiii, dar numai în biserică. Numai în biserică, că acolo știai întotdeauna că era și supraveghetorul care raporta exact ce se spune. Și preoții sunt foarte speriați, vorbeau destul de așa țeapăn, ca nu cumva să pățească ceva. Dar noi am fi vrut să știm mai mult, și preoții erau bătrâni și
Și la un moment dat am aflat, în toamna lui 1953, că a venit un preot nou, un preot tânăr. Ne-am bucurat așa, voiam să-l cunoaștem. Suntem în anul între anii 1957-1958. Biserica greco-catolică fusese lichidată într-un plan foarte clar stalinist și a început imediat atacul împotriva Bisericii Romano-Catolice, o serie de diversiuni teribile. Monsignorul Ghica, în cadrul lotului Menges, fusese deja arestat, Vladimir Ghica. Biserica nu mai avea șef legitim. Centrul catolic real era la Biserica Sacré-Cœur, biserica franceză, care și astăzi funcționează. A fost salvată spunându-se că este a guvernului francez. Comuniștii, guvernul nu erau foarte convinși, dar și azi figurează că e proprietatea Franței. Și acolo era centru cu oameni valoroși, părintele François van der Jonkheid, paroh, lazarist, părintele Chorong. Acolo lucrase monseniorul din anul 49 până când l-au arestat, în 52, monseniorul Vladimir Ghica. Și noi mergeam acolo. Într-o zi a venit bunica, speriată, în 57, că ușa e închisă la biserică. Fusese arestați preoții, biserica s-a închis până în 1990. Preoții veneau după bobotează, veneau la Sfințitul Casei. Și mi-aduc aminte locul unde eram în casă, îl văd acum și cum a intrat pe ușă Părintele Demeter. Îl văd, mi-aduc aminte acum. Ei umblau cu reverendă, pe atunci nu era încă obiceiul să umble numai cu colar. Umblau mai mult cu reverendă, dar pe stradă nu puteai să umbli în reverendă, să te duci la casa omului. Că dacă intra un preot la casa unui om, ăla era luat în vizor de securitate. Și atunci era obiceiul foarte comic să-și pună palton, mă rog, ceva de tipul ăsta mai lung și să-și suflece reverenda, nu știu cum o prindeau în nasturi, ca să nu se vadă de afară. Și când intrau în casă, desfăceau nasturile și reverenda se prăvălea la pământ. Chestii incredibile acum. Și mi-aduc aminte când a venit și deci trebuie să fi fost în jurul bobotezei, să sfințească casa și ne-a spus că va începe un curs de religie, vor fi niște ore de religie și cu copiii mai mari, nu numai pentru prima împărtășanie. Am mers să-mi aduc aminte la Bărăție, noi mergeam în fiecare săptămână, adică eram catolici practicanți. Dacă ambii mei părinți erau fii spirituale ai monseniorului Vladimir Ghica, se vede că bunica mea a aflat și părinții mei și mama mea că este un preot bun la Catedrala Sfântul Iosif, unde era deja infestat de preoți care cedaseră. Nu cred că erau foarte bucuroși, dar nu aveau ce face. Era o presiune îngrozitoare. Și atunci acolo era Părintele Anton Demeter. Noi nu eram ascultători, fratele meu și cu mine. Tatăl meu era la închisoare, din 48 definitiv. Fusese arestat de 7 ori. Mama mea l-a rugat pe Părintele Demeter, rezultă din jurnal, să se ocupe un pic de noi, fiindcă eram răzvrătiți, neavând tată în casă. Ne ducea în excursie. De dimineața până seara, fără mari înzestrări, luam autobuzul sau tramvaiul până în Chitila și aducea fiecare ceva de mâncare. La un moment dat puneam totul împreună și mâncam. La început ne mai rugam, după aia ne mai alergam în pădure, mai povesteam cu părintele. Era ceva formidabil, de-abia așteptam. Și e interesant și asta merită remarcat că eram și băieți și fetițe și la un moment dat eram și mai mari, eram în liceu, să spunem. Era o puritate a atmosferei, nu ne-ar fi venit în cap să fie ceva nepotrivit, măcar ca gând. Am fost mirat că am aflat că mergea cu tinerii, pleca cu tinerii în excursii. Cum să faci așa ceva în anii 57. În locul unde ne aflăm noi, aici era sala de catehism, era capela de botez și aici erau niște bănci puse, bănci simple de scândură, pe 2 rânduri și aici stăteam noi și părintele ne vorbea. Ne-am lipit toată puștimea de el, bineînțeles, și la spovadă, și la liturghie, la predică și la toate alea. Era înalt, slab, așa, cu o figură foarte luminoasă, să spunem, foarte deschisă, deși era timid. Și la predică nu era un mare predicator, să spun, dar atrăgea prin felul lui de a fi. Era într-adevăr ceva nou și ceva ce ne doream pentru apropierea de Dumnezeu. Părintele Demeter era, îmi aduc aminte, sever, serios, frumos,
ținută demnă, fără afectare. Era foarte grijuliu cu bolnavi. Pe cei care voiam, bineînțeles, poate eram un grup mai strâns, așa, mai prieteni între noi, ne trimitea la bolnavii aceia, chipurile să îi anunțăm că la ora cutare, în ziua cutare, vine părintele și ei să fie pregătiți, că vine să-i spovedească, să-i împărtășească. De fapt, era un fel, îmi dau seama cu mintea de acum, că era un fel de a ne implica în această grijă pentru aproapele. În teroarea maximă care era în anul 57, adică teroare, presiune, teamă, l-au scos pe episcopul Marton Aron, un erou, și era la discuții la Ministerul Cultelor, locuia la catedrală, Sfântul Iosif. Și episcopul Marton Aron, care a avut un mare respect pentru episcopii greco-catolici, a dus să-i viziteze cu riscuri și într-un domiciliu obligator, dar și la Căldărușan pe episcopul Hosu. Eu am mare admirație pentru Marton Aron. Și Marton Aron apelează la părintele Demeter: părinte, aduceți-mi un taxi pentru gară. Părintele a găsit taxi, a dispărut. Ei, nu vă închipuiți ce frământare a fost în catedrală, se vede în documentele securității. Cine l-a ajutat să plece pe Marton Aron? Că nu era arestat, dar nu era nici, trebuia să stabilească cu el niște lucruri. După aceea el a mai stat 10 ani cu domiciliu obligatoriu. Nu cred că au descoperit că părintele Demeter. Ceea ce mă impresionează că Marton Aron l-a simțit și a avut încredere în el. Duceam Sfânta Taină într-o zi la niște bolnavi undeva pe Dorobanți, în sus mergeam și în tramvai, în spatele meu, cineva vorbea cu altcineva și spunea: aici, în spitalul ăsta, Floreasca, ci că sunt 3 popi bătrâni. Și imediat m-am adus, oare n-or fi episcopii cumva? Și la întoarcerea de la bolnav am mers la spital, am întrebat portat dacă sunt într-adevăr și mi-a spus: da, sunt 3 preoți bătrâni aici. Nu-i cunoscut până atunci pe niciunul dintre ei. Ei s-au recomandat, m-am recomandat și eu, am spus că sunt preot vicar la Catedrala Sfântul Iosif. Ei mi-au spus: suntem episcopii greco-catolici Iuliu Hosu, episcopul Rusu și episcopul Balan al Lugojului. A reușit să vorbească cu dânsii și acolo i-a întrebat de ce au nevoie. Aceștia au spus că nu le trebuie nimic în afară de Sfânta Împărtășanie. S-a dus acasă, la catedrală, a luat Sfânta Împărtășanie, s-a dus și le-a dus pentru mai multe zile, spunea, să aibă această hrană dumnezeiască. Am plecat, am mers la catedrală, am căutat o cutiuță specială în care am adus mai multe hostii și le-am adus poftim. Iată, aveți pe Mântuitorul Iisus. Deși erau la pământ cu sănătatea, foarte slăbiți. Unii dintre ei nu mai aveau niciun dint în gură. Totuși, erau foarte destinși, foarte veseli. Unul dintre ei, nu mai rețin care, chiar glumea, vorbea așa. Este extraordinar mâna Domnului care ghidează fiecare mișcare a noastră. Se pare că sunt niște mesageri divini, să le spunem așa, care s-au prezentat, au spus aceea frază, au dispărut și dânsul a continuat lucrarea. În tramvai s-auzi, sunt 3 popi bătrâni la Spitalul Floreasca, la omul de încredere, pentru că restul erau mulți informatori, erau vai de capul lor, vai de capul lor. Tatăl meu mi-a spus să nu judecăm. Să nu judecăm. Erau oameni chemați tot timpul și terorizați să spună cu cine s-au întâlnit și ce au vorbit. Erau alții, cum să spun, mai avansați, cărora li se dădea un nume de cod și care erau marșrutizați, se spune, ca să afle cu tare și cu tare lucru. Asta era cu totul altceva. Sunt hârtii, sunt dovezi destule că sunt unii care, într-adevăr, erau tot timpul terorizați de securitate, dar nu au spus nimic rău despre persoanele respective. Omul era chemat periodic, băgat în sperieți, că dacă nu vii, dacă nu spui, te dă afară din școală, nu știu ce, îl arestează pe taică-tu, tot felul de chestii de-astea de spaimă. Pe mama au chinuit-o așa, spunând că tata murise, spunând că dacă nu vine, o arestează și pe mine mă dă la orfelinat. Adică și aici sunt foarte multe nuanțe. Interesant, părintele Demeter mi-a spus, mie am închis odată catedrala, am aprins toate luminile și s-a ținut o liturghie greco-catolică. Nu știu cine a ținut-o. De ce a făcut asta? Așa era. Un domn. Asta i-a plăcut părintelui Pătrașcu, în cele spirituale, un domn. La un moment dat a fost arestat.
Evenimentul care a declanșat, practic, și arestarea dânsului este ziua de 29 iunie în 1958. Preoții toți erau obligați atunci să predice în aceea zi de sărbătoare de 29 iunie despre pace, dar o predică făcută de autoritățile triste din acel timp. Părintele a spus: predic despre pace, dar nu despre pace așa cum o văd ei, ci așa cum o știu eu. Însă lecturile biblice de la acea liturghie vorbeau, fiind sărbătoarea Sfinților Petru și Paul, vorbeau despre încredințarea conducerii bisericii din partea lui Hristos lui Petru. În momentul în care îl întreabă, îi spune Hristos: tu ești Petru și pe această piatră voi zidi biserica mea și forțele iadului nu o vor birui. În momentul în care a fost arestat, lui s-a imputat ceea ce de fapt Hristos spusese înainte cu aproximativ 2000 de ani. Toată activitatea asta pentru tineret, pentru a-l atrage la biserică, pentru a-l obișnui cu o viață religioasă, să spunem, cu o viață în Dumnezeu, îmi zice. Asta îi supăra cel mai tare pe comuniști. Generația de azi o aveau în mână cum puteau, de oamenii maturi, să zicem. Dar voiau tineretul să le duce, spusese și Stalin, tineretul trebuie educat în așa, comunism, nu știu ce. Și comunismul legat foarte strâns de ateism. Nu prea înțeleg logica și când venea un preot care atragea tineretul și care îl făcea să meargă la biserică și îl instruia în cele ale religiei și îl făcea să îi placă să vină la biserică și să se lege de lucrurile astea și mai procura și cărți. Să ai cărți în străinătate era ceva de groază, de foarte periculos. Mai întâi că era aproape foarte greu să-ți faci rost. Dar să zicem că mai venea câte un străin și mai lăsa niște cărți. Am și acasă cărți la care am rupt prima pagină ca să nu se vadă că e tipărită în vremurile acelea. Am rupt cu pagina de titlu, ca să spun că dacă vine cam percheziția am avut acasă. Spun că e de mult, înainte de regim. Treaba asta a fost între 57 ianuarie, februarie, martie, aprilie, când s-a închis Biserica franceză, și peste un an, în august, când a fost el arestat. Mama mea spune: s-a îmbolnăvit și părintele Demeter. 3 puncte. Deci, în jurnalul ei asta codificat, că l-a arestat. Omul arestat dispărea complet. Nu mai știa nimeni nimic despre el. Se știa de aici, de exemplu, în casă, că au venit nu știu la ce oră de noapte, securitatea, și l-au luat. Atât. Erau cazuri în care familia afla peste câțiva ani că membrul de familie arestat a murit. Și nu știau nici măcar că a murit. Intra într-o beznă totală, nu se mai știa nimic. Era voit făcut așa. Și ne întreba cineva: dar n-ați protestat, nu te puteai gândi, să spunem. Nu te puteai gândi, era o spaimă așa care intrase în toți și faptul că continuam să mergem la biserică este un maximum de curaj la care te puteai gândi pe vremea aia. Adică ei făceau din adins ca să bage spaima în oameni. Te uitai pe geam acasă și vedeai niște tipi care se plimbau așa prin fața casei. De ce? Ce căutau? Nu știi. În biserică, v-am spus, se știa că sunt informatori. Mai grav era că securitatea, de teamă, pentru avantaje, depinde de la caz la caz, își recruta informatori dintre oamenii cei mai, aparent, nu, cei mai normali, cei mai... Puteau să fie orice om. Orice prieten, nu chiar orice prieten, totuși, dar au fost și dintre preoți, au fost să afla după aceea cu groază, să zicem, sau cu durere. M-a poftit la securitatea, un sediu al securității pe Uranus, aproape de Biserica Acvilei, unde m-au anchetat 6 luni de zile, uneori și noapte mă scoteau. Anchetatorii erau foarte duri, agresivi. De multe ori anchetatorul meu s-a apropiat de mine să mă pocnească, pentru că nu era satisfăcut de răspunsurile care le dădeam eu.
Totuși vă pot spune, sub anchetă n-am fost obit niciodată. Înjurat am fost destul. Odată am înjurat-o pe mama mea, așa, într-o formă trivială. M-am ridicat, era măsuța mea și am spus, domnule anchetator, dacă aveți ceva cu mine, îmi spuneți-mi, vă rog să nu mă vă legați de mama mea. S-a uitat lung la mine, n-a spus nimic și din ziua aceea, într-adevăr, nu m-a mai înjurat. După ancheta a urmat procesul în luna martie 1959 la Tribunalul Militar din București, pe Negru Vodă. Părintelui s-a cerut să destăinuie secretul spovezii, ceea ce pentru noi, chiar cu riscul morții, nu poate fi destăinuit. A fost anchetat luni de zile pe acest argument. Sunt plictisitoare acele pagini, zeci de pagini în care este întrebat sau constrâns ca să recunoască și dânsul rămâne ferm în apărarea acestui sigiliu al spovezii. Am fost la procesul părintelui. Ați fost? Da, am fost. Uite, să-mi aduc aminte. Întâi a fost procesul, doi dintre bruderi au fost trimiși cu domiciliu forțat, doi care erau probabil păreau mai periculoși, erau mai culți, mai, mai profunzi, așa, au fost arestați. La procesul lor n-am fost și am aflat doar când au avut recurs. Sigur că recursul n-a folosit la nimic, dar era o avocată catolică. Sigur că n-a putut săraca să facă nimic, dar știam așa vag de la biserică și atunci chiar ne-a putut spune când e procesul părintelui Demeter. Cheti Hâncu, mi-aduc aminte. Au fost 4 martori ai acuzării. Martori ai apărării n-au voie să aibă. Că nu le știau adresele și au zis că au propus martori ai apărării, dar nu le știau adresele atunci, în clipa aia, și atunci nu s-a respins. Cum să spun, mărturiile erau și de tot râsul într-un fel, dar ei trăgeau concluzie. Ce va învăța părintele? Păi ne spunea despre Dumnezeu, despre credință, despre biserică, despre cum trebuie să se poarte creștinul. Deci nu erau lucruri în pas cu vremea. Nu erau lucruri în pas cu vremea. Deci nu erau lucruri în pas cu vremea, erau lucruri dușmănoase. Asta era termenul, dușmănos. Ce vă învăța? Păi ne învăța să ne rugăm. Pentru cine vă învăța să vă rugați? Asta mi-aduc aminte. Vă învăța să vă rugați și pentru cei închiși, pentru preoții închiși. Păi da, ne învăța și pentru ei să ne rugăm. Păi de ce? Ca să fie eliberați? Păi da, probabil. Cum să fie eliberați? Că ei nu puteau să fie eliberați decât dacă cade regimul. Deci vă învăța să vă rugați să cadă regimul. Vă învăța să luptați să cadă regimul. Cam asta era genul de mărturie. El era preot franciscan. Noi nu știam asta, dar era ceva așa care se spunea în taină. Era ceva foarte secret că e franciscan, așa era interesant. Știam că nu e voie. Despre statutul lui de franciscan nu se prea știa. Dar era acuzat că avea legătură cu preoții franciscani. Pe cum să n-ai legătură când fuseseră colegi în noviciat, fuseseră înainte colegi? Erau vorba aia din aceeași ramură de gândire, ca să zic, pentru ea din afară. Cum să n-aibă legături? Acuzat că ar fi mijlocit, de asta am aflat acum, mijlocit o relație cu șeful din străinătate al franciscan. Asta era acuzația împotriva Bisericii Catolice în general. Că are relație, e o biserică care are șeful peste graniță. Și au încercat ei să fabrice o biserică catolică, dar să nu aibă nicio relație cu papa. În Cehoslovacia, din câte știu, au reușit parțial. Așa că era o biserică oficială care nu avea legătură cu papa, era doar episcopul local, și una clandestină care mergea bine mersi și care încerca cât de cât să țină legătura cu. Cât tevatură a fost cu acel catehism de Spirago, nu se poate. La proces, spunem. Deci au fost 4 persoane interogate. N-au spus ceva, dar cum să spun? Deci vorbeau lucruri dușmănoase, că nu erau un pas cu vremea. Da, erau lucruri dușmănoase, dacă ei spuneau așa.
Cam la nivelul ăsta, adică nu era ceva concret să spună că îi învăța să lupte cu partizanii mulți, Doamne ferește, sau ce știu eu. A avut și un avocat care, din oficiu, erau speriați atunci avocații, n-aveau curaj. Deși avocata aceea catolică despre care v-am spus a vorbit cu mult curaj atunci, nu că ar fi folosit la ceva. Dar era alta. Avocatul acela a spus că da, sigur, a făcut ce s-a spus, dar trebuie să ținem seama că așa a fost învățat, cam atât. Procurorul tuna și fulgera că uneltire împotriva regimului și propagandă dușmănoasă împotriva... 209, sigur că da, 209, toți știam de 209 după aia. La urmă a vorbit și el, a spus că nu n-a făcut nimic dușmănos niciodată, nu știu ce, că a vrut numai despre Dumnezeu și despre ce e normal să spună, nu? Despre Dumnezeu, despre Hristos. Și că el le înțelege pe tinerele care au vorbit acum, fiindcă au fost speriate, au fost terorizate, nu știu ce, și nu e supărat pe ele, să știe că nu e supărat pe ele, adică cumva a spus că le iartă și cam asta a fost. Foarte mulți preoți, în special cei franciscani, erau aproape toți arestați. Acuza cea mai gravă care mi s-a adus mie a fost tocmai aceasta, că m-am ocupat de educația mistico-religioasă a copiilor de la catedrală și de la București noi. Bine, dar eu am făcut-o în biserică, n-am făcut-o pe stradă, n-am făcut-o în școală și în biserică știam că așa ceva se poate face. Nu, că statul avea obligația să dea educație copiilor și tinerilor, nu biserica. Procurorul chiar s-a ridicat la tribuna lui acolo și i s-a adresat președintelui, tovarășe președinte, cer să-i se dea o pedeapsă exemplară inculpatului pentru că a dat o educație mistico-religioasă copiilor și tineretului. Dar afară de asta, mi-a mai adus și alte acuze, și anume că de ce am făcut rugăciuni publice pentru episcopii și preoții arestați la vremea aceea. Adică toți episcopii erau arestați și foarte mulți preoți. Și bineînțeles că ai lor, credincioșii lor de afară, veneau și îmi cereau adeseori, părinte, pomeniți pe episcopul Actenii, pomeniți pe episcopul Schubert în rugăciuni, la liturghie și așa mai departe. Deci făceam lucrul ăsta. Pentru ei era asta un delict. Cum să te rogi pentru niște dușmani ai poporului, spuneau ei, pentru niște criminali? Au îndrăznit să-l acuze pe episcopul Schubert, care ar fi fost legionar. Zic, nu, domnilor, asta nu poate admite. Și încă o acuză destul de gravă a fost și aceea că păstram legătura cu preoții franciscani. Zic, bine, domnule, dar eu eram franciscan, îmi erau colegii mei, îmi erau foștii mei profesori, foștii mei directori și nu era o corespondență de politică, sau era o corespondență de colegialitate, de recunoștință față de cei care m-au învățat și m-au educat atâția ani. Niciun cuvânt n-am scris niciodată împotriva statului sau mai știu ce. Nu că nu trebuia să ții legătură, că ei erau dușmanii poporului. Sentința mi-a venit când eram de acum adus în Jilava, sentința de 20 de ani. Asta a fost sentința pentru ceea ce am făcut eu. După aceea am aflat că a fost lovit cu un ciocan de lemn, ceva. În ziua de 4 aprilie 1959 mă aflam în Jilava. Într-o dimineață mă scoate ofițerul de servici la camera de servici și mă pune cu fața la perete și îmi pune câteva întrebări, nu deosebit de importante, niște banalități. Nemulțumit de răspunsul care l-am dat eu, fără să observ, fără să-mi dau seama, m-a lovit în spate cu un ciocan. Eu am observat când am intrat în camera de servici că într-un colț acolo era un ciocan de lemn, ca acelea cu care se bate tabla pe case, dar cu o coadă lungă. Ciocanele ce se foloseau seara la stingere pentru a încerca gratiile, dar am să vadă dacă nu sunt cumva tăiate, rupte, și m-au lovit în spate cu ciocanul acela. Pentru un moment nu mi-am dat seama că lovitura aceea ar putea să aibă urmări atât de grave. M-a durut, e adevărat, și m-a durut multă vreme de acum încolo, un luni de zile voi simți durerea aceea, pentru că din Jilava am fost scos. În acea zi m-au scos. După ce m-au lovit, în acea zi a venit un jep de la securitate și m-au dus înapoi la securitate, fără să știu de ce mă duc acolo. Tot la Uranus. Dar de data asta, într-un subsol,
unde erau aduși mulți deținuți din diferite pușcării. De aici m-au dus într-o rezervă a securității pe Ștefan Furtună, fost Angelescu. Ei bine, aici m-au ținut vreo 5-6 luni de zile în niște celuli foarte mici. În toamna lui 59, prin septembrie, m-au dus din nou în Jilava. În Jilava a mai rămas puțin, s-a format un mare lot de deținuți pentru munci agricole. Mai întâi în insula Marea Brăilii, unde am lucrat la diguri, la îndiguiri. De altfel, la Stoienești, în lagărul de muncă, se spune, deși era deja paralizat, mergea în 4 labe, cum spunem noi, părintele era obligat ca să meargă 2 km dus, 2 întors până la locul de muncă și mergea în 4 labe, ceilalți deținuți îl ajutau, îi făceau norma de muncă și dânsul se întorcea tot așa. Eu am fost arestat în 25 septembrie 1958. Din București, din căminul Facultății de Medicină, care era fostul hotel Royal Palace. Așa. Și după arestare am trecut până periplul securităților, Uranus, Malmezon și apoi la Jilava, care era închisoarea de bază, de tranzit și aproape toți deținuții politici au trecut pe acolo. Da. De la Jilava m-a transferat în Balta Brăilii, la Stoienești. Stoienești era o colonie satelită a Salcii. Salcii era colonia de bază. Dar când am ajuns în lagărul de la Stoienești, Saivane, plouase. Și platoul din fața saivanelor de oi, erau 3 saivane de formă semicirculară, cu partea convexă către direcția de unde venea crivățul, acoperite cu stuf, și acolo au băgat paturi, în locul oilor au băgat paturi metalice. În perioada asta am stat în niște saivane de oi, nu făcute din cărămide, din chirpici, din împletitură de nuiele, fără sobe, fără nimic, încât nu puteam dormi noaptea, trebuia să sărim din patru, să stopăim printre patru, să ne încălzim un pic, că nu se putea dormi. Era bătaie când se dădea mâncarea uneori, toți se îngrămădeau acolo, să mai capite un polonic de mâncare. Când m-a dus acolo, m-a primit în ușă doctor Busuiecescu de la Galați sau Brăila. Mi-aduc aminte. Și mi-a zis că, doctore, fă ce faci să scap de aici, că aici mor sigur. Când am intrat acolo, m-a luat groada în saivan. Erau întinși pe jos, în agonie, așa, majoritate. Da. La Periprava am sosit într-o zi de 5 decembrie, băteau un crivăț din pusta Ucrainei și a Rusiei, groaznic, iar noi n-aveam decât cămașa și haina vărgata, care era ca pânza de sat, vedeai prin ea. Banditul n-are voie să pună mai mult de pe el, chiar dacă are, că dacă e frig, muncește să se încălzească și muncește mai mult, mai repede, mai... Și ne-au scos toată iarna aceea, 59-60, în câmp. Norma n-am făcut-o niciodată, că nu se putea. Erau 15 maldăre, tăiat, legat, încărcat și cărat. Și erau cam 300 de metri până la mal, unde era gluga de stufă. Iar la dig, norma era 3 metri 20, tot așa, săpat, încărcat și cărat, urcat pe coama digului. Cum vă spun, era iarna. Când m-am dus de la locul de muncă, așa m-a oprit în poartă, că asta era metoda, te oprea în poartă și stăteai la coadă. Stăteai la coadă până ajungeai să te bată. Și să stătea la coadă? Da. Era groaznic până când ajungeai să te bată. Pentru că le auzeai pe ea țipând și îl și vedeai că leșină. M-am băgat în vagonul în care erau ei,
că ei stăteau în vagoane ca să călăni. Noi eram... Și aveau un vagon special, zic eu special, unde ne suiau și ne băteau. Așa. M-a suit în vagonul ăla, m-a întins pe jos, unul mi-a pus cizma pe mâini, am dat jos, așa, și în sus zeghea, așa, și a început să dea. Atâta știu că prima lovitură a fost cumplită, că am strigat, mamă! Asta mi-aduc aminte cel mai bine. Am strigat, mamă. De-aia zic, și de-aia zic, mama e cea mai sfântă. Și, nu, zic că număr. Trebuie să numeri câte. N-am putut să număr, că ne dure. Au murit oameni în iarna aceea de frig și de foame. Atunci au murit și câțiva preoți. Era vorba de Părintele Bacoțiu, un preot greco-catolic, un preot tot greco-catolic, Părintele Fanea din Marea Mureș și un preot maghiar, Părintele Ambruș, foarte tânăr. Ăsta cred că avea în jur de 30 de ani. Acolo a murit Părintele Ambruș, preot catolic care a stat cu Iuliu Maniu în celulă la Sighet. Și Bucălău, ați auzit de Bucălău, da, care a fost împușcat lângă mine. V-aș mai da exemplul lui Constantin Bucălău, un alt deținut care a murit acolo, care aș putea să spun că acest om a fost împins la moarte de către gardieni, de către regimul de la Periprava. Exasperat de faptul că era bătut, că era batjocorit de către gardieni, la un moment dat a ales pur și simplu să-și pună capăt zilelor. Documentele oficiale menționează că acesta ar fi încercat să evadeze, însă din ceea ce spun supraviețuitorii, omul pur și simplu și-a luat destinul în propriile mâini și s-a îndreptat în mod voit către cordonul de pază, așteptând să fie împușcat de către aceștia. V-aș mai da un exemplu aici, exemplu tragic al unui preot care ajunge să-și pună capăt zilelor, nu cu mult înainte de eliberare. Asta iarăși spune ceva despre regimul de la Periprava. Nu o să-i dau numele pentru că zic că nu e cazul, dar este elocvent pentru ce s-a întâmplat acolo. Aș mai menționa aici cazul tenorului German. Este vorba de un tenor care tot așa și-a găsit sfârșitul la Periprava. Aș mai menționa cazul tânărului Virgil Dinuț. Asta iarăși ne spune ceva despre populația concentraționară a Peripravei. Acesta era un tânăr care avea toate ingredientele sociale de succes, ca să zic așa, în timpul comunismului. Tatăl său fusese ilegalist, acum era în armată, era ofițer superior, însă tânărul pur și simplu nu s-a adaptat societății în care a trăit. La 20 și un pic de ani vreau să vă zic că a avut o mobilitate socială mai mare decât a unora dintre noi astăzi. Adică a schimbat foarte multe locuri de muncă, îi era imposibil să se adapteze unor rigori din astea care frizau absurdul. Visul lui practic era să vadă lumea, să călătorească, să meargă în străinătate și să-și satisfacă această sete și nevoie de a trăi. A fost prins la frontieră și faptul că tatăl său era colonel în armata Republicii nu l-a scutit, nu l-a salvat, dimpotrivă, a fost condamnat, a ajuns la închisoare, a fost implicat ulterior în revolta frontieriștilor de la Gherla și a sfârșit la Periprava. Îmi amintesc că am vorbit cu Constantin Vasile, unul dintre deținuții de la Periprava care pot și astăzi să dea mărturie despre ce a fost acolo și acesta a fost alături de Dinuț în ultimele clipe ale vieții și îmi povestea cum Virgil Dinuț îi spunea cu o amărăciune și în același timp și cu resemnare că, uite, pur și simplu îmi refuză tratamentul. Nu vor să-mi dea medicamentele de care am nevoie. A murit de TBC. Din 3 deținuți politici, 2 aveau tuberculoză pulmonară. Boala mizeriei, a foamei, a frigului, a muncilor silnice.
a umezelii. Astea sunt doar câteva drame individuale din marea dramă a peripravei, pentru că vrem, nu vrem, dincolo de terminologie și de nuanțele care țin de investigarea istoriei, la periprava s-a petrecut o dramă, chiar o tragedie. O iarnă întreagă nu ne-au dat altceva decât varză murată, hăcuită, fiartă și turtoi. Era făcut dintr-o făină stricată, pentru că era de culoare vânătă. Și după ce mâncam, la scurt timp începeau râgâielile, arsurile la stomac. Dar foamea era ceva acolo care interminabil. Numai noaptea uneori ne mai stăturam când parcă ne plimbam pe undeva prin oraș și vedeam brutării cu rafturi pline cu pâine sau crânățării, mezelării sau cofetării. În vis, atât. În delta Dunării se făcuse colectivizarea, probabil, în mai multe locuri și oamenii sloboziseră caii ăștia, că n-aveau ce face cu ei. Începuse masacrul cailor. Începuse, da. Caii ăștia erau cai vagabonzi. Toată iarna umblau prin câmp, fără adăpost, fără hrană și spre primăvară cădeau de pe picioare, așa erau de slăbiți și înghețați de frig. Și tăiau din caii ăștia mai în fiecare zi câte un cal și ne dădeau carne. După ce a venit primăvara, am început să lucrăm pe lângă o pădure care e monument al naturii, pădurea Letea, și cum a venit căldura, au început să iasă șerpii din pădure la drumul mare ca să încălzească și ei acolo. Deținuții ucideau șerpii, le crăpau coada și trăgeau pielea aceea ca o cămașă pe care o scot afară și seara când veneau în colonie, dacă erau în relații bune cu șeful bucătar, îi punea într-o cratiță și prăjeau și era și asta o hrană de deținuților. În 60, la CAP-uri, au fost tăiați cai. Țin minte că atunci a venit Drăghici, eram pe bac și a zis, dacă vă dăm carne de cal, mâncați. Și la un moment dat mi-a selectat, care era mai tineri, iarna, înghețase Dunărea și ne-a dus până la Chilia. La Chilia ne-a încărcat cu cai tăiați, așa bucăți, picioare, în sfârșit, păsănii improvizate din crăci. Și de-aia am descris eu undeva că era un spectacol dantesc. Mergeam cu caii pe crăcile alea, caralii cu câinii pe lângă noi, pe Dunărea înghețată, din când în când făcea câte o sclipire, știți, cum gheața să crăpa. Și de asta zic dantesc, că unii se repezeau și mușcau din carnea de cal. Și lângă ei vinea și câinii din cordon și se repezea să mănânce. Episodul cu cai a început în primăvara lui 1960, când eu de acum mă îmbolnăvisem, nu mai puteam ieși la câmp. Am rămas într-o infirmerie în lagărul acela, la Periprava. La început aveam o pleurezie la plămânul drept. Cu puțin tratament și cu niște puncții s-a rezorbit, a dispărut. Dar febra totuși continua și se mirau medicii de unde vine febra asta. Pentru că în toamna lui 60, prin luna noiembrie, să apară paralizia picioarelor. Atunci de-abia și-au dat seama că era o afecțiune pe coloană, o afecțiune sistemul nervos al coloanei care mi-a paralizat picioarele. Cred că l-am cunoscut pe Anton Demeter și la Toinești, dar nu realizez. L-am cunoscut foarte bine în infirmeria de la Grind. Acolo era regim așa de supraviețuire. În cap era un burlui din Vrancea, care tot parcă era paralizat. Și la un moment dat a venit Condurache și Alexandru, care era directorul Direcției Penitenciare și Lagăre. Și ne-a vizitat. Și a zis, ce cu trântorești aici, ce țineți? I-a zis lui Condurache. Să le dați mâncare degeaba. Burlui care era în față s-a ridicat și a zis, omorâți-ne, domnule, omorâți-ne, împușcați-vă, brute, ce să vorbim. Dar pe părintele Demeter, cum vă spun la vreme, l-am revăzut.
M-am dus special la Roman să-l văd. Da. Că am fost oarecum apropiat de el. Așa că îl ajutam, că el era un pas, nu se putea mobiliza și îl duceam apă sau, mă rog, ce era necesar. Da. Și m-am, pe lângă medic oficial, am insistat. Așa că, fiind medic, m-am folosit acolo că îl ajutam. Injecții, noaptea, nu știu ce, și așa. Și am intrat într-o relație oarecare cu medic oficial, care era unul Daghie, îl chema. Așa. Și am insistat pe lângă el, domnule, să-l trimitem de aici, să-l duc. Așa. Și cu chiu cu vai a reușit să-i fac referatul pe lângă comandant, să-l trimită la București. El fusese lovit în coloană cu lopata de un craniu, așa, și a făcut o afecțiune a coloanei vertebrale, o mielită. Da, așa. Avea parapareză, adică paralizia membrilor inferioare, și era, parcă îl văd, în patul de la mijloc, după coloana de mijloc a infirmerii. Adică infirmerie era într-un barac, era un loc unde îi aduceau bolnavi, da. De aici m-au adus într-un spital de boli contagioase la Tulcea, dar am rămas puțin aici, poate vreo 10-15 zile, și m-au luat și m-au dus în Spitalul Văcărești din București. Aici mi s-a făcut 2 operații de către un medic adus din oraș, un medic civil, profesorul Pintilie. M-a operat la coloana vertebrală și apoi mi-a mai făcut o operație la șold. Dar mi-a spus, noi facem tot ce putem, dar să știți că e prea târziu. În 1963 am fost adus într-un spital civil din București, în Spitalul Foișorul de Foc, unde sunt sigur că eram încă sub supravegherea securității, pentru că am fost adus aici cu suspendarea pedepsei. La Foișorul de Foc ați stat mai mult acolo? Sau? Afară, la spital, acolo avem cam o lungime de vreo 10 metri, cam așa, avea niște bară făcute că poate să revine. Pentru recuperare. Da. Nu prea putem vorbi multe, că... Era urmărit? Era unul care tot stătea pe acolo, dom'le, tot supraveghe. Aici am suportat mai multe operații, nu prea importante, operații de corectură a poziției picioarelor, pentru că din cauza compresiunii medulare acolo aveam niște spasme la picioare, niște zvâcnituri în continuu, smuceau picioarele și mi s-au deformat picioarele. Eram cu genunchii la gură, n-aveam poziții nici de dormit, nici de stat într-un cărucior, era foarte greu. Și atunci medicii de la spitalul ăsta mi-au alungit tendoanele la șolduri, între picioare, sub genunchi. Mi-au format apoi la piciorul stâng o anchiloză, tot piciorul, în speranța că acest picior va fi poate odată folosit ca un picior pilon în care să mă rezem când se pot merge cu cârjile. În 1964 a venit grațierea aceea generală. Dar a rămas cu picioarele în neputință de a le mai folosi, dependent de un cărucior. Ceea ce trebuie numai decât remarcat, și asta este idealul oricărui creștin, oricărui slujitor al lui Dumnezeu și al poporului creștin, anume identificarea lui în gândire și comportament, în trăire, cu Iisus Hristos. Era un tip de o blândețe, într-adevăr, părintească, așa, și un om deosebit. După aceea a plecat de la spital și am știut că a fost dus la Oțeleni. Parohul de la Oțeleni l-a invitat să stea acolo.
Și la Oțelen ne-am dus cu Monica Broșteanu împreună, dar era o coadă de copii la spovadă la el. Avea sarcină, mai ales de spoveditul copiilor. Pe părintele Anton Demeter l-am cunoscut îndată după ce am fost hirotonit preot, adică în anul 1969. Am fost repartizat în parohia Oțeleni, județul Iași, iar părintele era acolo de circa 13 ani. Pe cei care au mai venit de la București, tot așa i-a recunoscut, a luat-o de unde o lăsase, vorba aia, discuția, adică a avut o dăruire inteligentă și profundă față de cei cu care a avut de-a face, pe care și îi simțea încredințați de Dumnezeu, să spunem, absolut deosebită. Ceea ce m-a impresionat întotdeauna, vizitându-l, avea totdeauna un cuvânt de încurajare. Părințele îmi spunea, ce mai faci, părințele, ce mai e pe la Oțeleni? Pentru că eu l-am înlocuit acolo la Oțeleni și se vedea dragostea lui pentru credincioșii de acolo și m-a îndemnat să lucrez frumos cu copiii, să-i atrag, să organizez jocuri cu dânsii. De câte ori mergeam acolo, nu știu dacă a fost vreodată să nu fie măcar o persoană, două, care să aștepte să stea de vorbă cu părintele. Și așa îi mergea și vorba, este un preot cu har, preotul din Cărucior. În ciuda infirmității sale, a predicat, a făcut mult mai mult bine decât probabil putea să o facă în toate puterile. Părintele nu s-a plâns niciodată de suferința sa pentru că a încadrat-o într-un plan pe care l-a considerat mult mai mare și greu de înțeles până la capăt. Lumea îl căuta nu pentru ceea ce făcea, ci pentru faptul că era un om al lui Dumnezeu, un om cu har. Erau foarte multe persoane care îl căutau, persoane și catolice, dar și persoane ortodoxe. Am rămas impresionat în discuția care am avut-o la domiciliul lui Anton Demeter, de preot de care m-am apropiat foarte mult și îl consider aproape un sfânt, având în vedere modul în care a privit viața, cum s-a comportat în viață și ce a făcut pentru comunitate. Am înțeles foarte mult din suferințele lui, din modul lui în care a înțeles să privească viața, să-și privească dușmanii, el nefiind un dușman pentru dușmanii lui. Dușmanii lui au fost dușmani pentru el, dar el pentru dușmanii lui n-a fost. I-a iertat pe toți. E foarte frumoasă conduita și îi păstrez o imagine cât se poate de luminoasă. Emana sfințenie, ca să zic așa, ați simțit harul lui Dumnezeu peste el. Da, chiar de la prima întâlnire cu părintele am văzut în el chipul unui sfânt. Pensionându-se în anul 1979, și-a cumpărat o căsuță la Barticești, în localitatea Barticești, în fața bisericii, și a locuit acolo, mergând, ca și la Oțeleni de altfel, în fiecare zi să ajute preoții din sat la pastorație, îndeosebi la spovezi. În restul timpului, adică de dimineață până seara, în fiecare zi din săptămână, erau cozi nenumărate de oameni, de credincioși, de diferite confesiuni din întreaga țară care îl căutau pentru rugăciunea sa. Ultimele informații date de informatori, de turnători, datează din noiembrie 90. După 90, când am avut posibilitatea, mi s-a oferit posibilitatea, eram directorul Asociației Caritative Caritasul Catolic. O excursie specializată de englezi, Asociația Acros, 14 bolnavi, 17 asistenți la Lourdes. Și am vrut să fac un pic de dreptate atunci, să meargă deținuții, foștii deținuți, să meargă la Lourdes. Dar și ortodoxi au mers bolnavi, și catolici, dar și preoți, dar și oameni deci din închisori. Și am insistat să vină Părintele Demeter. Pentru mine trebuia așa o revanșă a istoriei. Vă dați seama, un om chinuit în închisori, un om ajunge paralizat, ce bucurie să ajungă la Lourdes. Eu n-am ieșit din granițele țării, nici măcar până în Bulgaria. Mi s-a interzis. Am făcut și o cerere să merg la Nisipurile de Aur, nu s-a putut. L-am întâlnit după aceea la seminarul teologic catolic de la Roma, unde m-am dus să-l revăd. Era aceeași persoană blândă și avea un har deosebit. Și cum a fost întâlnirea de la Roma? Ce v-a spus când v-a văzut? A fost impresionant.
impresionant, vă dați seama. Așa? Dar spun aceeași persoană cu blândețe și cu har. A venit aici la Roma, pe vremea aceea eu am fost director la seminarul mic și părintele venind aici s-a ocupat și cu spovezile pentru studenți cei mai mari, frații mai mari, dar și pentru spovezile elevilor. Asta a fost în special mărturia pe care eu am perceput-o de la părintele. Și spre sfârșitul vieții, pentru că mă aflam încă aici ca preot, mai apoi profesor la institut, îl întâlneam deseori pe holul de la etajul 1 al seminarului. Părintele era redus din punct de vedere fizic foarte mult, nu mai vedea, orbise, deja îi se amputase unul din picioare, era într-adevăr o icoană vie pe acel scaun, te puteai uita la el și pur și simplu mintea sfârgea la Dumnezeu, nu-ți trebuia o altă icoană. În condițiile acelea, părintele obișnuia să stea așa în raza soarelui, în lumină, și să cânte. Părintele, în ultimii ani ai vieții, ultimul an cel puțin, așa și-a trăit momentele sale de intimitate cu Dumnezeu, pregătirea sa către casa Tatălui cântând. Avea un cântec preferat, O roza senza spine. Probabil și l-amintea din copilăria sa. Era un cântec în limba italiană dedicat Maicii Domnului. Însemna o trandafir fără spini. Și cânta, fredona cântecul acesta și unul trecând pe lângă îi spuneam, părinte, dar nu mai știți și alt cântec? Mai știu, dar acesta e cel mai frumos pe care mi-l aduc aminte. Și interesant că în limba italiană îl cânta. Și ne spunea, hai, cântă și tu cu mine. Și fredonam și noi, deși nu cunoșteam bine cuvintele acestea. De câte ori mergeam la el, îl găseam făcând rozare. Avea un cleștișor și făcea rozarii mereu. Făcea și pentru a-și câștiga existența, dar o făcea din o dragoste deosebită față de Sfânta Fecioară Maria. Nu vorbea de detalii despre perioada de detenție, într-adevăr, sau la domiciliu forțat. Probabil că el așa nu voia să se plângă cu crucea lui, dar spunea că cel care l-a lovit în spate, spunea el că deja l-a iertat și Dumnezeu să-l ierte și să-l ajute să se convertească, să se mântuiască și el. În rest, într-adevăr, când a auzit că vreau să merg la seminar, m-a încurajat să merg cu încredere și spunea că Sfântul Francisc e un model pentru toți preoții. Mi-a mai dat niște cărți, atunci lucra la Viața fericitei, viitoare fericite, Veronica Antal și, într-adevăr, lua acele mărturii de la persoanele care au cunoscut-o pe Veronica, cum facem și noi acum, încercăm să adunăm despre el. Într-o zi chiar m-a îndemnat să învăț să fac și o rozare. Când era mai liber, lucra la rozare și mi-a dat un clește și niște sârmă, câteva bobiți. Ia încearcă să faci și tu rozare, că e bine să dăm oamenilor. Rozarea era înainte de Revoluție, încă nu prea erau obiecte religioase și voia să meargă mai departe lucrarea lui de a face rozare. Mă încuraja într-adevăr mereu să o iubesc pe Maica Domnului, ca să fiu un preot bun, spunea el, trebuie să iubești pe Maica Domnului. Și îmi spunea deseori că poți să spui și tu zi de zi rugăciunea asta, Mater Dei memento mei, Maica lui Dumnezeu, amintește-ți de mine. S-a stins în această casă ca o lumânare care a pâlpâit până în ultima clipă de acest foc divin pe care l-a purtat în sufletul său. L-am văzut redus total din punct de vedere fizic, dar imens din punct de vedere spiritual. Mi-amintesc și acum cortegiul funerar care a însoțit sicriul părintelui, am ieșit pe aici, pe poarta seminarului, până la gară, s-a închis circulația, era strada plină de oameni. Papa Francisc insistă în ultima perioadă și ne spune, nu putem trăi fără rădăcini. Celor tineri le spune mai ales, noilor generații, nu vă uitați rădăcinile, nu putem construi nimic de durată dacă nu avem o temelie solidă, o rădăcină. Iar aceste persoane pentru noi sunt rădăcinile noastre. Dacă noi le uităm, nu le evocăm, nu le punem în valoare, nu le mărturisim memoria, noi nu construim absolut nimic de viitor. Rămânem ancorați într-un prezent care și așa este, cum vedem, mereu agitat, grăbit, inconsistent, nesemnificativ. Dar referința aceasta la trecutul pe care l-au întrupat, l-au întruchipat aceste persoane, ne ajută și pe noi ca să putem construi într-adevăr un viitor
după exemplul lor. Sincer să vă spun, eu l-am invocat de mai multe ori în rugăciunile mele, chiar dacă nu este ridicat oficial la cinstea altarilor. Mă bucur să fie cât mai curând ridicat la cinstea altarilor, pentru că merită acest lucru și este un exemplu pentru noi de a ne purta cu răbdare, cu încredere crucea vieții noastre. Despre închisoare vorbea vreodată sau nu prea? A spus că el i-a iertat pe și care l-a făcut pe dâns să sufere atât și i-am iertat, săracul. Dar s-o plâns vreodată de faptul că trebuie să stea în cărucior zi și noapte? Nu s-o plâns niciodată. Întotdeauna l-am văzut cu zâmbetul pe față. Mi-a spus el că eu cu suferința asta am să giscui paradisul. Noi ca preoți, nu numai eu, dar toți preoții, am avut rolul ăsta în pușcării de a păstra în sufletele oamenilor speranța. Mulți spuneau, noi nu mai vedem libertatea, aici ne putrezesc coastele noastre. Noi le spuneam, mare Dumnezeu. Și încurajam pe oameni, căutam să întreținem mereu speranța zilei cele mari a liberării, a libertății noastre. Anumite momente din viața mea de ținut erau legate de sărbătoarea ale Maicii Domnului. Am fost arestat la sărbătoarea inimii neprihănite a Maicii Domnului în luna august, judecat și condamnat la Buna Vestire anul următor. În același an, toamna, la sărbătoarea maternității Maicii Domnului, care atunci era în a doua duminică din luna octombrie, am fost duși în insula mare a Brăilei. În luna noiembrie anul următor, la sărbătoarea intrării în Biserica Maicii Domnului, am avut paralizia aceasta și aveam nevoie în momentele cele de un sprijin deosebit și am simțit că Maica Domnului era alături de mine și mă încuraja. La 8 decembrie în același an, am fost adus din spitalul din Tulcea în spitalul Văcărești la sărbătoarea Bunei Vestiri. Această coincidență sau potrivire, într-adevăr, mi-a fost așa o mângâiere. Parcă simțeam că Maica Domnului mă însoțea peste tot unde eram dus, era alături de mine și mă încuraja. Cel mai greu de suportat era tratamentul bestial de acolo. Adică eram tratați mai puțin decât niște animale, mai puțin decât câinii lupi care ne păzeau. Eram loviți. De câte ori ieșeam din dormitoare, caralii stăteau cu ciomegile, unul de o parte, unul cealaltă și dacă nu ieșai repede, încasai una sau două lovituri pe spate cu ciomegile celea. Nici chiar pe anchetatorii mei care m-au înjurat, nici chiar pe locotenentul acela care m-a lovit cu ciocanul acela în spate, nu aveam mânie sau gând de răzbunare. Spuneam, Doamne, iată-i. Nu ne scoteau din cuvântul bandiți. Până și copiilor care erau în afara lagărului, când se adresau nouă ca să-i dăm o minge care căzuse acolo, tot așa ne spunea, nene, banditule. Asta era termenul care ne s-a adresat. Astăzi, dacă cineva m-ar întreba, părinte, ce zice ăsta care va nenoroci și stați la pat de 32 de ani, merită să fie pedepsit? Eu le din toată inima. Eu mă rog pentru el să întoarcă la Dumnezeu, să-și recunoască el singur greșeala. Mai pot spune că în anii cei cât am stat la Oțeleni și câțiva ani la Barticești, când n-aveam altceva de făcut, confecționam rozarii. Am confecționat cam vreo 30.000 de rozarii, ceea ce ar însemna cam la fiecare 2-3 familii catolice de Moldova un rozar făcut de mine. Îi mulțumesc Dumnezeu că sunt preot și că am înțeles preoția mea și că am înțeles valoarea suferinței
și să fie de folos și celorlalți, pentru că mi-ofer suferința mea în fiecare zi, Domnul Dumnezeu, nu numai suferința, împreună și bucuriile și durerile și toate activitățile mele de peste zi, pentru mântuirea sufletelor, pentru sufletul din purgator, pentru întoarcerea păcătoșilor, pentru țara noastră, unde sunt atâtea dezordini și așa mai departe. O fac asta în fiecare zi, ca o datoria mea de preot. Sus în cer duci bucurii,